Hei și bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal. Dacă vă întrebați de ce asta puțin mai mult, probleme tehnice. Azi facem promovare la Iam Cezară și dacă vă ziceți, poți să like, poți să la program, ba, da? Eu postez la 18 pentru că adică la ora 6, eu pot să postez ori la 3, ori la 6. Am de ales și am ales așa pentru că mai ușor. Și la toate videoclipurile astea eu m-am uitat, le-am vizionat și sunt foarte interesante. Știu că nu-i Cezar adevărat, dar dacă nu aveți TikTok sau asta, eu am, dar dacă le găsesc pe YouTube mai mă uit uneori, puteți să, dacă mă vine aici, notificări de la tot ce se poate. În fine, și avem aici, dacă vă uitați, dar cine nu are TikTok, cum ziceam, poate să se uite aici, dar eu am. Dar am pe telefonul ăsta, am pe celălalt telefon. TikTok-ul și n-am. Și comentă cu acest episod, sper că să dați like, share și subscribe dacă mai vreți. Și da, cum adică că mai vreți. Nu știu cum să activez comentariile, dar cine știe, poate să vedem. Poate să pot. Și dacă cumva le-am activat, vă rog, scrieți comentariu. La revedere!